Hei, salutare tuturor, sunt și bine la un nou episod. Data asta vreau să vă prezint o aplicație super tare, este Opera. Deci merită să o downloadați, deci hai să intrăm în ea. Și chestia care îmi place cel mai mult la Opera este că, uitați, dacă, de exemplu, într-un YouTube, ne alegem și noi un video la nivelul ăsta. Atenție, calmere. Merșori și merșoare, dacă ieșiți din casă sau vă uitați pe internet. Și când dăm cu mouse-ul pe ecran, apăsăm aici și putem să ne uităm pe Google și deci merge video. De la vreun videoclip, cu siguranță ați observat această chestie, trend, acest spinner. Și dacă sunteți mai mici în vârstă, cu siguranță aveți măcar unul. Și dacă sunteți mai mari, vă întrebați unde a ajuns lumea. Ce-i cu copiii din ziua de azi încât un rulment îi face atât de fericiți? Iar în acest episod vreau să vă aduc aminte de câteva trenduri care ne-au prins pe noi, de cei mai mari. Aduceți-vă aminte de frisbee, de guma Huba Buba, de păpușile Barbie, de marbles, biluțele acelea de sticlă, inerele sau brățările care își schimbau culoarea după starea ta de spirit. Iar în acest episod vom vorbi despre 10 trenduri care au venit și au trecut și cu siguranță te-au prins și pe tine. Și nu știu dacă ați prins vremea aceea, eu nu am prins-o, dar era o vreme în care era suficient să ai un băț și o roată veche de bicicletă și toată ziua aveai după ce să alergi, împingând roata de bicicletă cu bățul. Asta era tot, o roată de bicicletă